Alegerile locale au trecut, iar Constanța pare că a fost lăsată de izbeliște de fosta administrație, aflată acum la final de mandat. Situația riscă să rămână așa până când noul primar al orașului își va intra în atribuții. Nici Mamaia nu stă mai bine la capitolul curățenie. Pustie, dar gunoaiele care se mișcă în bătaia vântului animă stațiunea. Constanțenii care au ieșit la alergat sau la o plimbare în această dimineață nu au avut parte de o priveliște prea plăcută, întrucât gunoaiele zboară peste tot prin stațiune. E jalnic. E jalnică stațiunea. Toți și-au dat, nu, duceți-vă mai încolo, până la ieșirea din Mamaia, să vedeți și pe plajă ce e pe asta. Mizerie, ce să fie aici. Suntem obișnuiți cu asta. Din cauza faptului că gunoaiele menajere nu au mai fost colectate de mult timp, pupelele sunt pline ochi. Oamenii pun mizeria pe seama situației din primărie. Ei spun că asta se întâmplă de obicei între două mandate și speră la o schimbare. Nu prea știm acum. Acum e cu schimbarea la primărie, schimbarea la... Păi nu pot să-mi dau seama de ce. Așa sunt. Care sunt patroni și-au adunat ce și-au adunat, restul a lăsat o mizerie crasă. Peste tot gunoaie, da, asta, da. Probabil după ce s-a terminat campania de ședere aici, nu s-au mai făcut curățenie. Situația se înrăutățește atunci când ne îndepărtăm de promenadă. Spre parcări, printre magazine închise, sunt adevărate focare de infecție. Pentru a fi adunate gunoaiele, este nevoie de intervenția municipalității. Până când noul edil va prelua sarcinile specifice, Mamaia pare să rămână stațiunea nimănui, înnecată în gunoaie și mizerie.